Salut, bă, fraților! Salut, fraților! Astăzi să facem un vlog la porumbei. Uite, mai am aici niște porumbei frumoși. Hai, vezi și aici ăștia care face cuib. Cuib și o să nu se dă drumul ăsta. Stai să spunem asta de aici. În un porumbel ăsta noi acum. Las că m-am murdat, mi-am făcut tuci. Băgam mâna în el. Hai să nu știu, să țin ca să nu mă prind pentru că mă dă eu de tot. Și acum o să aruncăm în aer. Nu știu, l-am ținut prea bine. Porumbelul, când am mănâncat. Să vă mai arăt aici o pereche de călățeni. Să spunem unde mi s-a fost aici, așa. O arăt bine. Nu știu cum să focalizez. Mai avem și aici niște voiajori. Voiajori foarte frumoși aici. Sunt niște bătrâni, avem și standard, avem tot. Mai avem aici pereche de gălățeni. Mai avem și aici niște căpăciți foarte frumoși. Uite aici o găinușă. Uite, asta este dacă au luat. Găinușa. Și am uitați, fraților. Așa. Găinușa am făcut și nou. Asta am să vă arăt. Deci un pila porumbei dacă tot. Deci un pila e aici. Are și un cuibuț. Și ce să facem? Poate ori că v-a plăcut așa o prezentare și am dat drumul la un porumbel. Sper că v-a plăcut. Salutare!